Locuitorii orașului Târgoviște au fost alertați în această dimineață prin sistemul RoAlert despre faptul că un leu se plimba liber într-un cartier al orașului. Oamenii au fost sfătuiți să rămână în casele lor. La scurt timp a venit și un al doilea mesaj, prin care era anunțată prezența leului într-o altă zonă. Primul mesaj RoAlert a fost dat la ora 10:52 și avertiza cu privire la prezența leului în cartierul Priseaca. A fost semnalată prezența unui animal sălbatic, leu, în municipiul Târgoviște, cartier Priseaca, zona stația Peco Helene. Evitați zona, rămâneți în locuințe, păstrați distanța față de animal și nu încercați să vă fotografiați cu acesta. Este mesajul transmis prin RoAlert de ISU Dâmbovița. Al doilea mesaj a fost dat la 11:34 și anunța prezența leului în zona Romlux, în apropiere de prima locație. Grădina Zoo Târgoviște anunță că leii pe care îi are sunt în cuști. Leii pe care noi îi avem sunt în maximă siguranță, avem două perechi de lei. Nu a scăpat de la noi niciun animal, a declarat pentru Ager Press directorul de la grădina Zoo Târgoviște, Florina Pârvulescu. Un cetățean a sunat la 112 joi și a anunțat că a văzut un leu în cartierul Priseaca din Târgoviște, în apropierea unei benzinării. Ambele zone unde s-a semnalat prezența leului sunt la ieșirea din Târgoviște. Se pare că leul ar aparține unui cetățean din zonă și ar mai fi scăpat din curte și anul trecut.